A? Așa, nu mai stai. Acolo, de așa? Și acum să revenim. Cu vizitor celor. Reci! Nu mai privea acolo. Stai să vedeți ce ai în mână. E! Ah! Ratiu. Reci! Stai că mă pui mâini la față. O leacă, mă. Da, mai împingi, fără telefonul în cap. Uite, 200! Reci, vezi 200! Hai ca... Da. Vezi 22! Zi. Reci! Uite la parfumul. Mai vedeți tu, e! Mai mult. Zi. Sau zici eu. Ha? Dă-l înapoi, că ăla nu merg. Da, unde ești? Mișto. Cu cine? Acum. Acum de retură înapoi. Așa, acum. Acum cu 10 de ele înapoi. Hai cum mai stau și ce zici vii și eu afară. 60 de ani, dar nu mai vezi. Deci, da. Puică! Care ce mă? Puică! Una. Două. Care ăla de cu... Nu doare, mă, nebun. carton și de clasă. 3. Nu am fost la oraș, nu veți să dați satisfacție. Când vine mămica duminică, 2. duminică... Una. E, da, față, de slabă, și nu mai contează. 2. 3. Schimb mâna. Una. Reci, Hai, reci! gata, 10, nu? Da. E, la... Nu, 15. Nu de la Da, am tăiat în palmă. Că sunt răzit. Au. Așa. Una, nu? Două. Două. Una. Două. Două, E, dar două. ce e, da, frumos, mai mult de 10. Taci înghite acolo. Acum pe-a meu înapoi. Dar de palma înapoi. 4. Ia să vedem palma, ia să vedem palma cum se prezintă. Una mai roșie ca alta. Aha. 5. Și acum schimbăm mâna. Să vedem expresia feței cu ce zice. Ce-ar mai vrea nebunul? Ce mai vrea nebunul? Da, Hai, adică. Dar cât e mai deschide? Are vreo 50 până acum luate. 2. Încă se scăpa de pula. Ratiu, încă 3 pentru asta. 6. Așa. Nu zic că-s bulangel. Tac, mă doare. A. Vedeți tu. La, turnează și... Una. S-o rupt! S-o rupt! Acum eu-ți cumpăram. Și să mă arăt canica, mâine duce alta acasă. Că am mâncat. Cum ai te-ai luat pe sărul mâine? Hai, Să nu-i mai dau țărane! n-ai treabă, mă, că du-mă. Iar are palmele, parcă. Bagă-le sub jet de apă rece, băi. Omul la frigider. Plânge dracu acum, auzi-le. Tu te chicălită. Du-te pe filme, ți-am făcut de monstru din loc, mi-a să-mi pula.